Îmi cer scuze că videoclipul ăla cu Doors a fost în lag. O să-l șterg acum, dar ca să știți că am făcut și al 3 videoclip odată ca să vi-l arăt. Așa, se vede totul bine, dar se vede bun. Haide să facem așa. Canalul tău. Uitați asta. Vedeți, vă arăt cum merge. Vedeți? Bun. Deci, acum se întâmplă o magie. Bum. De fapt, videoclipuri. Bum. De fapt, pe ce apăsam, bă? Ia la editează videoclipul. Șterge, ce e asta? Șterge. Aici. Se întâmplă. Gata. S-a terminat. Urmează un videoclip care e destul de da. Uitați asta, că eu nu știam asta pe bune. Ia fiți atenți cum mișc eu imaginea. Să vă uitați, e ciudat, rău, uitați. Dați puțin, vedeți? Cum o mișc? Eu nu înțeleg de ce se vede pixelat așa. În fine, nu mai contează. Cam atât pentru acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și ne auzim data viitoare. Pa, pa!